Înainte să mă nasc, bunica sta toată vara în brăscuța stricată din curte. Cursărețul de pluș al Tonii în brațe, fredonând, neinteligibil, cel mai probabil cântece de leagăn. Păstrez imaginea asta cu mine. O dau cu straturi groase de nichel, o acopăr cu pături groase de lână. Îi aprind colțurile cu cherosen. O întreb doar mental pe mama cum naiba a suportat să o vadă așa atâtea luni. Cum a reușit să o ridice și să o șteargă și să o înțeleagă, atunci când până și eu, la un an, vorbea mai multe cuvinte. O arunc de pe stânci înalte și mă întreb câte discuții despre azil s-au terminat cu n-avem bani. Mă înfășor în iederă și o întreb iar pe mama de câte ori i-a amintit că e fica ei și că o iubește și că cea din portretul de deasupra patului e chiar ea la nuntă. Că bărbatul zdravăn și brunet de acolo e tot lângă ea, ajutându-o să-și vede buzele uscate cu o batistă până la sfârșit. Înainte să mă nasc, bunica sta toată vara în broscuța stricată din curte. Odă cesiului și celor de pe urmă. Cei ce au văzut ochii limpezi ai șamanilor berberi se închină trupurilor fără vlagă, înconjurate de margaretele de la această seară. Cei care au mâini curate să tacă au tot dreptul la asta. Cei ce se aruncă în recife splendide, sufocându-se cu cerneala caracatițelor gestante, să uite că au fost aici, nici nu se compară durerea. Cei ce înfruntă moartea cu surâsul călugărițelor de la orfelinate să-și astupe gurile, mai au până să ajungă aici. Cei considerați a fi precoci să-și îndese în gât revolta, n-avem nevoie de încă niște perdanți virgini cu papion în loc de floare în butonieră. Cei ce au umblat pe cuie sau pe cărbuni încinși să mulțumească. N-a fost până la urmă ce trebuia să fie, cesiu. Iar pe cei care n-au priceput o iotă din poemul ăsta, să nu-i compătimiți, n-au înțeles chiar nimic. Aprilie 2000. Una dintre primele amintiri e lângă grădinița la care am mers, pe vară timpurie, la amiază, cu un soare puternic și orbitor, scurgându-se zemos de frunzele crude. Mereu aveam impresia că drumul până acasă dura mult, deși era foarte aproape. În ziua aia am tras de timp să văd cum se unduie razele pe costumașul meu roz, cum se filtrează printre coroanele groase până în ochii de cărbune ai unchiului. Acasă, mama m-a schimbat într-o rochiță neagră cu guler alb. Mi-a pus dresuri și pantofiorii de lac, apoi m-a dus să o văd pe bunica. Cu mâinile încrucișate pe piept și monede ruginite pe ochi, palidă, cu gura ușor întredeschisă, știind, după multă vreme, unde se află. Mama m-a trimis să-i culeg flori. Am țopăit până în grădină, i-am cules crini imperiali, iar după ce i-am așezat pe pieptul micuț, îmi place să cred că i-am făcut, când nu se uita nimeni, semnul crucii pe frunte. Așa cum îl făcuse ea când m-au adus de la maternitate. Poate ultimul gest cu mintea dezvelită de pielițe, inima, se știe, rămâne chiar și atunci acolo, descoamată, gata de strigăt, gata de jug. Vă mulțumesc tare mult!